Speed. I am Speed. One winner, 42 losers. Let's go. Iar m-am crezut în Cars. Mai visez din când în când că sunt Lightning McQueen din Cars. Apropo de Cars, nu uitați că la 100.000 de abonați dăm o mașină cadou. Și nu uitați că o să mai avem și alte giveaway-uri, deci neapărat trebuie să vă abonați dacă vreți să vedeți ce am pregătit vara asta pentru voi și giveaway-urile de rigoare. M-am întors din concediu aseară, astăzi ne întoarcem la muncă să înceapă vara cu mașini cu Luci Popa. Maxus E-Deliver 3. Prima dubiță gândită să fie electrică din start. Mașini cu Luci Popa începe. Dar înainte de toate, eu trebuie să mă duc în Germania să-mi iau mașină și probabil o să mă duc cu Daniel Leulescu, dar chiar și așa, tot o să folosesc un raport car vertical să văd dacă mașina este în regulă, pentru că oricât de bune am fi noi la verificat mașini și chiar atunci când te duci într-o țară străină și n-ai mecanic, n-ai service, poate te ajută un raport car vertical care îți spune dacă mașina a fost mătrășită la kilometri, dacă a fost furată, dacă are istoric negativ de daune, dacă a fost inundată de America, taxi și așa mai departe. Deci, un raport car vertical te poate ajuta. Și mai nou, raportul car vertical a devenit ceva mai prietenos. Are mai multe informații, au o nouă grafică, au două mascote și raportul este ceva mai user-friendly, atât pentru tine ca și cumpărător, cât și pentru tine ca vânzător. Un raport car vertical te poate ajuta dacă vrei să vinzi mașina. Așa că în descriere, sub butonul de like, aveți 20% reducere, folosiți codul meu și bucurați-vă de viitoarea voastră mașină. Ok, hai să începem cu numele. Ce Dumnezeu este SAIC Motor? SAIC Motor vine de la Shanghai Automotive Industry Corporation și motor vine de la faptul că are motor. Eu știu. SAIC este unul dintre cei mai mari, unul din cei 4 fantastici auto din China, printre care SAIC, FAV, Dongfeng și Changan. Aceste companii sunt deținute de către statul chinez. Deci e un mare conglomerat auto chinezesc deținut de către stat. Bun, hai să vedem ce este Maxus. Maxus a fost compania britanică LDV. Cine a trăit și muncit în UK a văzut probabil niște tube, niște mașini comerciale numite LDV. E bine, SAIC a cumpărat LDV și l-a transformat în Maxus, așa cum SAIC a cumpărat MG Rover și l-a transformat în MG Rove. Și ca parte din brandurile lui SAIC Motor se numără așa: Maxus, MG, Rove, Baojun, Wuling, Yime, Rizing, Hongyang și Sunwin. Astea sunt brandurile lui SAIC Motor și Maxus este unul din brandurile care a ajuns pe tărâmul nostru. Ei bine, acum MG-urile, bine, Rover nu se mai vinde în Europa, dar MG-urile de la Morris Garages vinde mașini 100% chinezești în Marea Britanie și în Europa. Și credeți-mă, fac o treabă foarte bună băiețașii ăștia. O să avem și noi în curând ceva pe canal, nu vreau să stric surpriza. Hai să vedem. E de la electric, Deliver de la faptul că livrez cu ea chestii și 3 vine de la clasa din care face parte. Clasa, să zicem, compactă. Mașina asta este o dubă compactă care nu înlocuiește nimic, dar este o dubă compactă de dimensiunea unui Caddy ceva mai mare. Acum, cum am ajuns eu să iau mașina asta? E simplu. Am văzut că se tot plimbă prin oraș și de asta cred că asta ar putea fi cea mai vândută mașină chinezească din România. Dacă crede cineva că știe o mașină mai vândută decât asta în România, să-mi spună. Evident că mai sunt și altele, cum sunt toate mașinile de la SUV Cars, de la prietenii mei, dar n-au vândut atâtea unități dintr-un singur model câte s-au vândut Maxus-uri din astea. Deci dacă crede cineva că există o mașină chinezească mai vândută, să-mi spună și mie. Și ok, mai era aia veche de semăna cu un Land Cruiser, aia Great Wall Hover Cuv de pe vremea lui Pazvan Techioru. Aia e posibil să se fi vândut mai bine decât asta, dar tot nu cred. Erau făcute în Bulgaria, deși erau tot mașini chinezești. Ce-mi plac ciudățeniile astea de mașini. Bun, hai să revenim la povestea noastră. Deci, Maxusul ăsta l-am luat de la Badsy, că și scrie pe ea
maxusarondbații.ro. Dacă vă duceți să faceți test drive cu ea sau vă luați una, spuneți că v-a trimis mașini cu Luci Popa, da? Bun. M-am dus și am dat de la Bații, pentru că le-am văzut că se tot plimbă prin oraș de la unii de o firmă de curier ca să numesc Sezamo. Le-am dat o seară de la Sezamo mesaj, mi-au zis că da, putem să așa stați să ne așa, nu știu cum, i-am mai dat eu un mesaj, da, o să revenim noi, nu știu ce. Cred că a trecut un anotimp de atunci și nu mi-au răspuns niciodată și după aia am mai văzut unele în parcare la un alt importator. Au zis că încă n-au apucat să le vândă, urmează, și m-am dus la Bații, de unde am luat ăștia de la Sezamo și am cerut una la test drive ca să văd și eu cum e mașinuța. Deci, așa a ajuns mașina în posesia mea. Și da, eu consider mașina asta drept o mașină, chiar dacă este o autoutilitară mică. Are roți, are volan, se conduce cu beu, e mașină, dă-o naiba. Vorba aia, știți, if it looks like a duck and quacks like a duck, it must be a duck, știi? Dacă mănâncă șoare și tot pisică se numește. Prețul. Păi hai să vedem așa, 39.100 de euro cu TVA inclus și nu urlați. De la anul se va putea cumpăra și cu rabla, deci mai scădeți 11.000 și ceva, vedem cât va fi rabla la anul. Și mașina vine și destul de dotată, o singură versiune, o singură dotare, jante de aliaj și mai are câteva surprize, dar o să le las pentru mai târziu. Pentru versiunea scurtă, pentru versiunea lungă 46.100 de euro cu TVA inclus, două versiuni, una scurtă 4 metri jumate cât un CLA, 5.100 cât un S-Class de lung. Apartamentul 2.9 la versiunea mică, 3.3 la versiunea mare. Deci se lungește lungimea cu 60 de cm și apartamentul cu jumate, cu 30 de cm. Cam asta este singura diferență între ele. Și da, mașina asta e prima dubiță gândită de la zero să fie 100% electrică, fără motor termic, fără motor hibrid, fără nimic. 100% electrică de la zero. Că evident, celelalte au mai fost diesel, benzină și mai departe. Asta nu. Au făcut o electrică din start. Ei au știut ce vor să facă cu ea. Prima dubiță de genul ăsta a fost lansată prin 2018 prin China și pe piață prin 2019. Deci, cam asta e povestea cu prețul. Asta e să zicem și... Deci are 1,78 m lățime, 1,90 m înălțime și surprinzător o greutate între 1500 și 1600 de kg. Deci nu e grea deloc. O să vorbim și despre sarcina de încărcare puțin mai târziu. Hai, vreau să vă spun de ce e așa ușoară? Ia fiți atenți aici. Evident, bara față e plastic, capota e plastic, aripa e plastic, ușa e aluminiu, mă rog, restul e tablă, dar s-a folosit și un oțel ușor de înaltă rezistență la construirea acestei mașini. De asta nu are nevoie de o baterie foarte mare, vom vorbi de baterie imediat, și de asta este eficientă din punct de vedere al consumului. Pentru o dubiță, dar mai multe când ajungem acolo. Și acum o să vină haterii și o să zică, da, până îți vine o piesă din China, stai 7 ani. Până îți vine mașina, stai 8 ani, îmbătrânești, nu știu ce. Mașina vine în 3 săptămâni de la data comenzii, de la plata avansului, în 3 săptămâni. Piesele vin în 2 săptămâni, pentru că sunt stocuri de piese în Europa. Germania, Ungaria, Danemarca sunt doar 3 din țările unde Maxus are piese. Eu am fost în concediu în Europa. În Londra am văzut Maxusuri, evident că e fostă companie englezească, LDV, știi, au păstrat rețeaua de dealer și normal că se vând. Olanda am văzut Maxusuri. Belgia am văzut Maxusuri. Bă, dă-mă drecu. Deja au cam acaparat piața. Și s-ar putea să prindă bine și la noi. Și au prins deja destul la noi, că e cea mai vândută mașină chinezească din România. 5 ani, 100.000 km garanție, 8 ani, 160.000 pentru motor și baterie. Și am făcut și o rimă. Deci, what do you want more, române? Ai zice-o în chineză, dar nu știu cum se zice. Dacă deschizi ușa din stânga, scrie Liver 3. Haha, tare asta. Ficat 3, electric van. Vă arăt acum consumul, pentru că o să tot stau cu mașina pornită și o să crească. Și după aceea vorbim un pic despre consum și despre autonomie când ajungem la partea aia. Dar 353 de kilometri autonomie teoretică aș scoate eu dacă aș merge în continuu cu acest consum. Mai multe vorbim când ajungem la partea de motor și baterie. Cam așa se vede mașina cu luminile de zi și pozițiile pornite. Dacă vrei, poți să oprești pozițiile și să mergi doar cu luminile de zi. Dar v-am arătat acum farurile așa pentru că dacă aprinzi faza scurtă și faza lungă și ceața așa mai departe, dispar luminile de zi, de tot. Cam așa arată farurile. Fază scurtă, fază lungă halogen, semnalizare cu bec, faruri cu reflector care bat destul de bine. În oglindă tot filament avem,
Bun, hai să vedem luminile pe spate. Aici este poziția plus stopul când frânezi se aprinde mai tare becul ăsta. Asta e semnalizarea, asta e marșalierul pe ambele părți și asta este ceața care, după cum se vede, e deschisă pe o singură parte, sau e aprinsă pe o singură parte. Aici avem un bec cu filament care nu e ars, că l-am verificat, ceea ce înseamnă că fie e tot ceață, dar nu merge becul, fie e altă lumină, fie e pus acolo doar de show. Voi care credeți că e? Ștergătoarele sunt subțiri, ceea ce înseamnă că se schimbă destul de ușor. Niciodată n-am ridicat ștergătoarele într-un clip. Capota are două linii musculare așa. Grila care nu e grilă, dar hai să arătăm asta ea. Opa! Portul de încărcare. Da. Cu AC și cu DC. Mai multe despre încărcare când ajungem acolo, acum doar le arătam. Însă, hai, testul suprem. Acum hai să încuiem mașina, să vedem dacă se deschide portul de încărcare cu ea încuiată. Nu se deschide, deci aveți noroc. Apoi niște prize de aer false acolo unde sunt luminile de zi și o grilă pentru radiatorul bateriei frumos. Mașina are 27 de centimetri gardă la sol aici în față, deci dacă ți-e frică să nu dai în borduri, poți să parchezi aproape de bordură și nu o să zgâri cu bara, pentru că e destul de înaltă. 27 de centimetri nu au multe SUV-uri și SUV-ulețe, dar Maxus-ul ăsta are. Ea nu pare, dar e chiar destul de înaltă. Înainte să trecem la alte AC, brice și carice, hai să vă arăt cheia. Asta este cheia cu mâul ăsta în formă de A și o cheie destul de interesantă, cheie tip briceag, mașină electrică ce se pornește din cheie. Poți să descui doar spatele, ceea ce e util. Poți să descui toată mașina dacă vrei. Dacă o încui, ea claxonează. Chestia asta se poate dezactiva. Și mai e o setare prin care poți să descui de la butonul ăsta doar ușa șoferului, gen ca să nu-ți fure alții marfa. Dar voiam să vă arăt cheia și ce poți face cu ea. Și hai să mai încercăm o chestie, să vedem dacă putem să închidem geamul din cheie. Nu se poate. Nu se poate. Hai, ghinion. Te duci la verișu și ți-o face el. Și dacă vrei să încui mașina și să nu trezești pe nimeni, încui-o de aici, că nu mai claxonează. Ori asta, ori dezactivezi din interior funcția asta. Continuăm cu oglinda care este reglabilă electric, este încălzită, doar că nu se pliază automat, se pliază manual. Aici avem ApțiBuild, aici avem ornament de plastic, da? Ca să-l facă să arate un pic mai bine, așa, să pară că e parbrizul într-una, naiba știe. Apoi continuăm cu geamurile astea care coboară de tot, însă avem partea asta care urcă aici așa. Cred că are rol de design, nu cred că are rol de altceva. Sincer, chiar nu cred. Pe față avem așa. Avem carenaj în față, foarte frumos. Jante pe 15 inch din aliaj și iar prezoanele sunt piulițe, nu sunt nituri prezoane, cum vreți să-i spuneți. Are discuri de frână ventilate pe față. Opriți clipul și scrieți în comentarii ce credeți că are pe spate. Discuri sau tamburi. Alt detaliu interesant, mașina are niște anvelope chinezești, că nici n-avea ce să aibă altceva. Vanli. Vanli de la Van, ce tare. Și nu are, așa e marca, și nu are roată de rezervă. Asta o să vedem un pic mai târziu. Iar suspensia față e una McPherson, simplă, exact ce te-ai aștepta până această clasă. Apropo de anvelope, ele trebuie umflute la 3,75 bar sau 375 kPa. Pare mult, dar așa recomandă producătorul și, într-adevăr, mașina atâta are. Are 365 kPa la rece. Presiunea aia este la rece recomandată. Interesant. Pe spate avem dita mai puntea cu arcuri lamelare. Și dacă vă întrebați de frâne, că știu că am zis că vă arăt și punem pariu, avem discuri pe spate, băi tată, pentru că atunci când ai aproape o tonă de sarcină utilă la o tonă jumate, te duci în 2 tone jumate, normal că ai nevoie de discuri, da? Știu că Dacia Docker avea sarcină utilă și masă maximă autorizată mai mică, dar puteau să pună și ei niște dischete pe aici. Avem carenaj de plastic aici, de obicei se pune carenaj de mochetă pe spate ca să mai absorbă un pic din sunet. La testul meu de sunet cu decibelmetru la 80 la oră pe traseul meu de test mi-a scos 65,8, undeva la nivel cu un jogger umplut până la refuz. Însă diferența dintre asta este că la jogger se aude motorul, la asta se aude vântul. Pentru că e dita mai
cutia, n-ai ce să-i faci. Cu toate astea e destul de eficientă, dar despre asta o să vorbim mai târziu, la viteze măricele. Deci, așa e pe spate Maxus. Lista updatată cu decibelii, cred că lipsesc câteva mașini, o să-l mai updatez încă o dată, o găsiți în descriere. Am mai updatat-o față de când era mai pus vreo 20 de mașini, să vedeți și voi decibelii acolo. Poate vă întrebați care e treaba cu pragurile astea de plastic. Ele se deschid, ușile se deschid fără aceste praguri și vă întrebați de ce sunt pragurile astea așa. Ei bine, aici este doar plastic de protecție, până la șasiu mai ai cam un pumn cu totul. Deci de asta sunt făcute acolo, efectiv au rol estetic și de protecție estetică, să zicem așa, până ajungi la șasiu. Bun, deci așa se deschide frumos ușa. Dacă nu o ancorezi, ea vine înapoi. Hop, frumos. Aici este încuietoarea. Și așa ai ancorat-o. După ce ai ancorat-o, vede un pic de mastic pe aici, pe la zona șinei. Hai să împingem. Te dai un pic mai tare ca să se închidă de tot. Dar ușa se glisează ușor, nu trebuie să apeși foarte tare. Alunecă destul de ușor. Dacă vrei să intri în portbagaj sau cum se zice la locul ăsta, nu știu dacă se zice benă. Bena, din câte știu, e deschisă. Mă rog, dacă vrei să intri în locul de încărcare sau să ieși din locul de încărcare, poți să-i faci acest lucru pentru că are manetuță. Și da, asta e singura ușă disponibilă pe Deliver 3, pentru că nu poți să pui ușă pe stânga. În anumite piețe poți și pe anumite piețe sunt și versiuni de pasageri. Iar așa arată mașina de la spate, cu stopurile care mi-aduc aminte de ceva Renault. Bine, toate stopurile de autoutilitare sunt așa mari și simple. Cu bala la malele la vedere, cu camera de marșarier, și o să facem o chestie foarte mișto cu camera de marșarier imediat, cu încuietoare plastic aici, senzorii de parcare care vin în standard, camera și ea în standard, Maxus e-Deliver 3, al treilea stop de frână destul de micuț acolo. Deci mașina este o cutie practic, că e făcută să maximizeze spațiul interior. N-am ce să vă arăt mai mult pe aici. Dați pauză și uitați-vă la mașină dacă vă place. Da, dacă vreți să vedeți și plafonul cum arată, ce interesant e că scrie Bazi pe plafon, ca să vezi mașina de la etaj în caz că nu știi ce e sau de unde să o cumperi. Foarte tare. Bun, am zis că vă arăt camera de marșalier și că facem un experiment cu ea. Mașina vine doar cu cameră de marșalier. Îmi pare rău că bipăie, dar nu pot să fac experimentul altcumva. Cameră de marșalier cu indicații dinamice și o rezoluție surprinzător de bună. Însă, mi-am dat seama cum poți să faci să ai și cameră 360 și cameră frontală. De fapt, nu poți să ai 360, dar cum poți să ai și cameră laterală și cameră frontală. Ei bine, hai să vă arăt. Și sper să-mi iasă experimentul. Așa e camera laterală și așa este camera frontală. A? Mă văd? Uite-mă, sunt aici! Motivul pentru care am putut să fac chestia aia cu camera este pentru că dacă deschidem ușa, observăm că ea se deschide la 90 de grade, se fixează la 90 de grade, are opritor la 90 de grade și are opritor la 180 de grade. Deschidere 60-40. O deschidem și pe cealaltă. Aceeași poveste. 90, 180. Și așa arată mașina deschisă. Avem chedere destul de groase. Da. Cam peste tot așa. Și la interior avem două tipuri de portbagaj, de benă, hai să zicem benă. Și apropo, acelea sunt singurele lumini 3D din mașină. 4,8 metri cubi sau 6,3 metri cubi în funcție de lungime. 2 europaleți pe lat sau 1 pe lung și 1 pe lat, iar varianta cu 3 europaleți ai 2 pe lung sau 3 pe lat. Asta este posibil deoarece aici, între pasajele roților, ai o lățime de 1220 de milimetri, adică 1,22 m, fix cât să încapă un europalet pe lat. În rest, lățimea benei este de 1,69 m. Deci
un pic mai mare decât mine. Păcat că n-am cameraman astăzi, că m-aș fi pus. Să vedem, eu am 1,64, apropo, dacă se întreba cineva. 905 kg sarcină utilă pentru asta mică, 930 pentru cea mare. În rest, prea mari diferențe nu mai sunt. Lungime benă, da, cam aia e diferența cea mai mare. 2,1 m pentru asta, 2,69 m pentru cealaltă. În rest, înălțimea sunt la fel. Înălțimea nici nu mai țin minte. Înălțimea de depozitare cred că e 1,35 m, cam atâta era. Și înălțimea de încărcare aici, 54 de centimetri. Deci puțin peste jumătate de metru. Înseamnă că poți să urci ușor în benă și ușor să iei și să urci lucruri în benă. Avem spații de... Pardon. Avem puncte de ancorare. Avem aici niște cauciuc. Avem aici niște carton, dar pare a fi mai mult PVC. Și evident ușa cu deschidere de acolo. Cam așa arată. Deci 4,8 metri cub sau 6,3. Trebuie să vedeți fața cu capota. Deci capota se deschide așa. Key in car. Hai să nu. Ia, mai bipă acum, că e key in luci. Acum. Și avem capota. Însă trebuie să avem mare grijă cu capota. Ia, fiți atenți aici. Avem o capotă care se deschide ca la Audi A2 și e din plastic. Și acum eu trebuie să vin să iau camera să vă arăt ce avem acolo. Așa, pentru cine e curios, capota din material compozit, fără antifonare, fără amortizor, fără băț, da? Deci cam așa este. Și acum hai să vedem cum arată compartimentul motorului. Cam așa arată. Motorul e poziționat destul de jos. Putea să facă un mini franc dacă se chinuiau. Chiar putea să facă un spațiu de depozitare. Seria de șasiu este acolo. Și bateria de 12V e micuță și e de Camel Group Shangyang Storage Battery Co. Limited. Interesant este că e micuță și pentru că nu are start-stop, că nu are nevoie. Este unul din motivele. Și se vede masca aici cum e prinsă. Motorul în sine e jos acolo, sub invertor. Dezvoltă 122 de cai putere, care e puterea cea mai mare pe care o dezvoltă Caddy. 122 acum. 122 de cai putere și 250 Nm. Evident o singură treaptă de transmisie. Face 100 în 12 secunde. Asta scurtă cu baterie mare, 12 secunde. Cea mare nu se știe cât face, evident e un pic mai lentă. Doar că mașina se simte mult mai fâșneață de atât. Mult mai fâșneață de 12 secunde. Probabil să facem și un test de accelerație, dar chestia asta se simte chiar vioaie și are o livrare a puterii foarte smooth, așa. Mi-a plăcut la nebunie, dar mai multe la proba de condus. După plasticul ăla se află șasiul și se află și armătura bateriei. E o baterie litiu-ion, 52,5 kWh brut, 50,23 kWh net, care oferă o autonomie de 238 de km, dar atenție, autonomia VLTP este măsurată cu 77% încărcătură. 77% din 900 de kg, faceți și voi calcul, undeva la 700 de kg pus pe mașină. De asta am scos eu 350 de km autonomie cu ea, teoretică, și de asta e 200 și ceva declarat, pentru că e făcută cu 77% încărcare. Și cam așa arată mașina cu capota scoasă și cu portul de încărcare ridicat. Sunt curios dacă, cred că poți să pui capota, chiar dacă portul de încărcare este ridicat. Mașina se încarcă așa, 6,6 kW AC, adică undeva în 7-8 ore, și DC 50 de kW de la 0 la 80% în cât? În 45 de minute. Not bad. Și apropo de chestia asta că că e scumpă, că nu știu ce, majoritatea firmelor care își cumpără mașinile astea își cumpără pe flote, pe leasing operațional. Mai bagă și o stație de încărcare tot în leasing operațional și mai pun și niște panouri solare pe un proiect ceva și se rentează să le cumpere. Așa dacă te uiți la prețul în sine, ăsta e prețul, că nu știu ce. Doar că sunt și niște avantaje dacă ai mașini electrice la firmă, dacă ți iei și niște stații, mai accesezi un fond și așa mai departe. Deci
De asta rentează pentru firme să cumpere astfel de mașinuțe. Să ne înțelegem, dacă ai o firmă care transportă melci de la Constanța la Timișoara, îți iei clar diesel, nu ți iei de asta, dar pentru oraș, utilă. Și nu avem nici pompă de căldură, nici precondiționare la baterie și abia aștept să vă arăt cum funcționează sistemul de climatizare. Bun, asta e fața de ușă, mai multe culori, mânerul care e negru, plastic simplu și comenzi pentru geamuri. Da? Acum, observăm că nu avem impuls pe urcare la niciunul, dar avem impuls pe coborâre la șofer. Ceea ce e un lucru bun, pentru că, nu știu, e șoferul, nu știu cum, trebuie să dea un pachet, dă jos, pac, pac, nu mai stă să mai stea, să apese, apasă și pregătește pachetul, ia, aruncă și după aia, când pleacă, îl duce el frumos. Asta înseamnă că, în teorie, nu avem protecție anti-prindere mâini, geamuri antiprost. Dar, e și greu să ți le prinzi, că ai foarte mult spațiu aici și ai timp să scoți mâna, zic eu. Alt avantaj, dacă e să mă întrebați pe mine, este ăsta. Având plafonul foarte sus, foarte înalt, fiind geamul foarte mare, dacă vrei, poți sta așa, cu geamurile deschise, ambele, și fiind geamul și cam la nivelul ăsta, sau chiar un pic mai jos stai, cam așa, nu îți bate curentul la scăfârlie și poți să ai aer proaspăt de afară, fără să ai și vântul. Și asta e cea mai tare chestie, sau una dintre cele mai tari chestii pe care le-am descoperit la mașina asta. Hai să facem și testul cu Nelu Ciocănelu, da? Deci, tare, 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 tare. Deci, totul e tare peste tot. That's what she said. Acum hai să vorbim despre scaune. Observați cât de înalte sunt scaunele. Astea sunt pentru poziția înaltă la volan, nu pentru altceva. Având poziția înaltă la volan, pui cablurile sub scaune. Evident, scaunul se reglează pe înălțime. Eu fiind un pitic notoriu, pot să-mi dau scaunul în față și să îmi reglez și scaunul pe spate. Scaunele surprinzător de confortabile. O să vorbesc despre cât de confortabile sunt imediat. Hai să vorbim despre tăria scaunului. Bam! A ricoșat mingea nu foarte mult, ceea ce înseamnă că sunt într-adevăr confortabile și ai 1, 2, 3 trepte la cotieră și destul de confortabile și cotierele, trebuie să recunosc. Tapizeria, spre surprinderea mea, deci chestia asta este de super calitate, materialul ăsta textil. Deci, nu știu, dacă ar pune scaunele astea pe Logan sau dacă ar pune scaunele astea pe, nu știu, să zicem, Suzuki Ignis, Suzuki ceva, aș zice că sunt de acolo. Scaunele astea sunt mega ergonomice și bine gândite. În scaunele astea nu obosești la drum lung. Și încă o chestie, 2 scaune încălzite cu butoanele care sunt situate acolo. Cea mai mare surpriză la mașina asta au fost scaunele. Bun, acum hai să vorbim despre confortul scaunelor. Suportul lombar este cât trebuie, te înfunzi din ele cât trebuie, ai suport lateral. Deci jur că sunt niște scaune mult peste așteptări. Ok, nu ai susținere laterală de bucket seats, dar sunt multe scaune de mașini mult mai scumpe care nu sunt la fel de mișto ca astea. Lungimea așezutului nu e reglabilă, e undeva medie, nici prea mare, nici prea mică, un pic mai spre lung, așa, pentru persoane ceva mai înalte și evident poți să, uite, cam cât de mult poți să reglezi, poți să stai și pe spate, cam cât de mult poți să reglezi spătarul și asta e foarte confortabilă, foarte moale, confortabilă. Și poți să stai. Singurul dezavantaj, într-adevăr, este că trebuie să stai așa, vezi, așa, poți să stai așa, scade mâna de partea asta. Dar, nu le poți avea pe toate, e o dubă. Continuăm cu prietenul nostru Volănescu. Subțire, bun, decupaje, puteau să aibă mai multe decupaje. Teșit, chinezii au boala asta cu volanul teșit. Pielea, nu e piele, e ceva piele artificială, dar, per total, volanul se simte bine. Comenzile de pe volan funcționează atunci când nu ai contactul pus și ai doar accesoriile, spre deosebire de produsele grupului VAG. Ai pilot automat normal. Aici ai comenzile pentru sistemul audio, mut și răspunzi închis la telefon. Aici cred că mai erau câteva butoane pentru mașinile care mai au volanul ăsta sau poate da de decord, dar cred că sunt butoane, câte butoane să fie, pentru alte mașini care au un volan similar din gama MG, Maxus și alte bijuterii de genul ăsta. Volanul se reglează pe înălțime, ai faruri de ceață auto și dacă vrei să treci pe off, să nu mai ai farurile
pe auto, dai o dată în jos și îți apare acolo în bord. În rest, semnalizările, ștergătoarele merg bine, temporizatorul, toate sunt ca la o mașină normală, că asta este o mașină normală. Comenzile pentru oglinzi, înălțimea farurilor, ESP, modul Eco are 2 moduri, normal sau Eco, 3 moduri de regenerare, low, medium și high și oglinzi încălzite. Cam astea sunt butoanele și volanul și așa mai departe. Înainte să trecem la spațiile de depozitare. Hai să vedem materialele. Material tare, material tare, material tare. Observați că dau foarte încet, da? Material tare, material tare. Deci nu mai am ce să vă mai zic. E material tare peste tot. Și da, avem frână de mână, vă povestesc ceva de frână de mână imediat. Da, deci material tare peste tot. Mașina are caracter utilitar. Nu ar trebui să avem. M-aș mira eu dacă am avea materiale moi în mașina asta. M-aș supăra chiar. Spații de depozitare. Una bucată buzunar în ușă. Destul de adânc, nu foarte lat. Una bucată spațiu de depozitare aici pentru un obiect mic, nu știu, să zicem telefon, portofel, chei, ce vreți voi. Una bucată, de fapt 2 bucată pentru carduri, suport de carduri. Una bucată suport pentru telefon. Una bucată torpedou deschis. Da, avem torpedou deschis, nu avem ce să-i facem. Spațiu de depozitare aici, unul de depozitare aici, aici mai poți să mai pui ceva, un USB, o să vorbim despre el imediat și sus nu avem spații de depozitare, deci cam astea sunt spațiile de depozitare. Mai poți să mai pui aici în spatele scaunelor sau sub scaune, am spus că avem loc de cabluri sau de orice altceva ar avea șoferul nevoie. Mai ai nevoie să vorbim de spațiu la cap? Și apropo de spațiu, ai și spațiu mult aici pentru că n-ai tunel de transmisie, că aici ai selectorul transmisiei. Ok, hai să vorbim despre cum faci chestia asta să meargă. O pui prima dată în accesorii, atunci când merge sistemul de infotainment, merg geamurile și ce mai merge? Da, și comenzile de pe volan. O treci în contact pus, cum s-ar spune, și mai apeși o dată. Mașina va trece pe modul ready, dacă mai dai o dată de cheie, doar dacă ești în modul N. Are mod reverse. Și asta e camera, v-am spus că are rezoluție bună din unghiul ăla, nu se vede așa bine. Și are mod drive, mod neutru. Ei bine, tu poți să oprești motorul pe orice mod, da? Indiferent, da, efectiv oprești mașina pe orice mod. Am oprit-o acum, da? Dacă o pornești, ea nu o să mai treacă în N și nici nu o să vrea să pornească. Efectiv, nu vrea. Până nu trece în N, nu pornește, da? Dar dacă tu o lași în R, spre exemplu, sau în drive și oprești motorul, el se va opri. Acum, indiferent în ce mod oprești, tu poți să-l oprești și pe R, și pe N, și pe D, nu e nicio problemă, da? Tot ce trebuie să faci este să tragi frâna de mână, pentru că dacă nu tragi frâna de mână, ea o scoate din viteză și mașina o să o ia la vale, indiferent în ce mod. Nu o lasă în viteză, o scoate din viteză în momentul în care tu ai oprit mașina. Tu poți acum să ieși afară și să o împingi. Nu vreau să mă duc eu să împing, dar am vrut să văd dacă se mișcă un pic. Că am simțit asta pe pielea mea mai devreme când am uitat să trag frâna de mână. Deci, neapărat când oprești mașina, tot timpul frâna de mână, chiar și iarna, pentru că altfel îți ia mașina la vale. Țineți minte acest lucru. Totodată, testul ăla cu camera cu 360 cu șmecheria pe care o făcut eu, mașina era în viteză, cu motorul pornit, cu frâna de mână trasă. Da? Pentru că altfel nu puteam să o las în marșalier și să ieși din mașină, că n-am alt șofer. Dar frâna de mână e suficient de puternică, astfel încât mașina să nu plece și nici măcar să nu schițeze să plece. Adică nici măcar nu se tensionează mașina. Dacă e frâna trasă de tot, mașina rămâne țiplă. Mașina fiind tracțiune față, frâna de mână fiind pe spate, te-ai să se tensioneze o puțin. Dar nu s-a tensionat absolut deloc. Semn că există un fail-safe pe undeva, trebuie să existe ceva care să împiedice mașina să vrea să plece, chiar dacă e în viteză, cu frâna de mână trasă la maximum. Dacă tragi frâna de mână puțin, 2-3 clicuri, atunci mașina dă să plece și se tensionează. Dar dacă o tragi la maximum, nici nu schițează. Cum hai să o trecem pe neutru și să vă arătăm și frânuța de mânuță. Totodată, dacă vrei să pornești mașina, o pornești și ea bipăie, doar dacă ai piciorul pe frână. Și mă vă mai arăt o chestie. Treci în marșarier, mereu bipăie când ești în marșarier și mereu se oprește muzica. Nu doar că ți-o dă mai încet, se oprește de tot. Și mai e o chestie, când mai umbli aici,
la computerul de bord, nu la computerul de bord, la pilot automat. De fiecare dată când vrei să modifici viteza, bipăie. Mergi, modifici viteza, bip. Dar dacă tu modifici viteza, adică 1, 2, 3, 4, 5 km, 6 și așa mai departe și nu iese din meniu, atunci nu mai bipăie, doar când iese din meniu și tu o reglezi. Să nu cumva să vrei să schimbi viteza în loc să modifici volumul. Că mi s-a întâmplat la multe mașini, nu la asta că m-am învățat repede, dar la altele mi s-a întâmplat la Hyundai Kia să vreau să măresc volumul și să măresc viteza la tempomat. Acum, am pornit mașina ca să vă arăt sistemul de climatizare. Deci, nu avem meniu de climatizare aici, da? În sistemul de infotainment. Uităm de sistemul de infotainment. De ce e important acest lucru? Pentru că vreau să vă uitați atent la comenzile de climatizare. Avem odată ventilator, da? Cu aceu sau fără. Dacă nu apeși pe aceu, nu bagă frig, bagă aerul de afară. Da? Un ventilator electric pe 12 V simplu. Apoi, aici avem căldură. E căldură pe rezistență. Nu avem pompă de căldură, nu avem absolut nimic în plus. În momentul în care apeși pe căldură, da, băgăm aici, în momentul în care apeși pe căldură, mașina bagă căldură și se încălzește în 5 secunde și toată mașina se dezaburește absolut instant. Evident, aceste două moduri vor consuma din curentul bateriei de tracțiune pentru că ele se alimentează cu acesta. Este singurul motiv pentru care nu poți să folosești clima dacă nu e mașina 100% pornită. Apoi, dezaburire, recirculare, unde să meargă aerul. Observăm că avem dezaburire față și picioare. Deci, în loc de sus, e dezaburire. E normal să fie chestia asta. Ventilatorul cu 3 sau 4 trepte, aici dezaburire și la picioare și aici avem butonul de eco. Ce înseamnă eco? Înseamnă că dacă tu ai AC-ul pornit și treci pe eco sau căldura pe eco, orice pe eco, se înjumătățește frigul. Deci AC-ul înjumătățește temperatura și căldura înjumătățește temperatura. Și atunci vine întrebarea, de unde selectezi temperatura? Că ăsta e ventilator, deci nu e climă cu auto, da? Nu avem climatizare automată, e aer condiționat și căldură manuală. Dar nu ai rotiță de temperatură și nu poți să selectezi temperatura din nicăieri. Ai fie AC-ul în blană sau AC-ul la jumate, fie căldură la jumate sau căldură în blană. Atâta. Și 4 trepte de ventilator. Deci nu poți să selectezi temperatura la mașina asta. Ai doar blană, jumate, jumate frig sau blană frig. Sau 4 trepte de ventilator. Cum vi se pare? Partea bună este că bagă AC instant, bagă căldură absolut instant și mai ai și scaune încălzite. Deci nu trebuie să vă faceți griji. De ce spun că e ăsta un avantaj? Pentru că se încălzește cabina, pur și simplu oprești, nu mai folosești curent din baterie de tracțiune, apoi când ți se face iar frig, mai bagi un pic de căldură și așa mai departe. Alții pe care i-am văzut eu foloseau altceva. Iarna băgau frig, băgau pe eco și era temperatura potrivită, 23-22 de grade pe acolo. AC-ul la fel. Bagă AC-ul, pui pe eco, 22 de grade, cam pe acolo o ține. Deci e un sistem gândit, chiar dacă pare un pic atipic. Un pic mai mult atipic. Fun fact, USB-ul merge să încarce telefonul chiar dacă e cheia scoasă din contact. Deci astea mereu bagă curent. Sau cel puțin cât timp ai tu ecranul infotainmentului aprins ca să poți să stai pe Apple CarPlay când n-ai contactul pus. Că poți să faci chestia asta. Hai să vorbim acum despre ergonomie. Până acum nimic neieșit din comun. Hai să vorbim un pic despre ăsta. Priză de 12V USB, care nu este fast charger, cred, că l-am lăsat la test. Nu e chiar fast charger. Și aici încă un USB și deși scrie că e USB pentru conectivitate, doar ăsta se conectează la infotainmentul mașinii. Asta vreau să spun despre aceste USB-uri. Apropo, mulți dintre voi m-ați întrebat ce încărcător cu modulator folosesc eu. Ăsta e Xiaomi Roidme 3S cu fast charger, modulator, Bluetooth și aplicația sa se numește Mojietu. Calitatea sunetului este foarte bună, se încarcă telefoanele foarte repede. E vreo 90 de lei, am dat eu pe el. Hashtag nesponsorizat, hashtag Xiaomi sponsorizează-mă, că-ți fac reclamă. Hai să continuăm cu ergonomia. Ia uite, avem parasolare fără, nici în dreapta nu are, fără oglindă și cu un buton de sos la cartofi aici. Un singur mâner și cam atât. Cam atât. Centuri de siguranță nereglabile pe înălțime.
Bun, acesta este tabloul de bord. E gradat până la 160. Culmea, o să vedeți că are și turometru. Power și charge. Prima linie este câtă putere dai și câtă încarci. Fuel, full și empty. De aici are reset strip-ul și de aici umbli la computerul de bord. Driver seatbelt not fitted. Da, mă, da, știu că e mașina pornită. 22 de grade. Uite, dacă o treci pe Eco, apare Eco acolo. Dacă o treci pe regenerare medie, regenerare low și după aceea aștepta să fie regenerare high. Nu e, iar regenerare medie și high, ca să treci din fiecare treaptă, să nu fii surprins. Asta e destul de drăguț. Și acum, hai să vedem ce mai avem aici. Regen high, autonomie. Autonomia e un pic pesimistă. E pesimistă pentru că se presupune că mașina asta e una de muncă. Ăsta este turometru, 0 RPM momentan. Voltajul la bateriei, amperajul, viteza, consum instant, consum mediu, a crescut că am stat cu ea pornită. SOC 88%, state of charge, presiunea în anvelope, regenerare high și am ajuns iar de la 0. Eu o las pe consum instant, că acolo îmi place mie. Înainte să trecem la sistemul de infotainment, trebuie menționat că mașina asta nu are ISOFIX pentru scaunul de copil în față. Evident că în spate nu are, că puii mei n-are spate, n-are banchetă spate. Și ăsta e singurul airbag. De la volan e singurul airbag. Nu ai airbag la pasager. Se presupune că e mașină de muncă cu un singur șofer. Ăsta e folosit din când în când și nu au pus airbag la pasager și nici ISOFIX. Asta ca să știți. Fiind o auto utilitară, nu trebuie să respecte normele Euro NCAP sau orice altceva NCAP. Iar acum sistemul de infotainment. Ai 3 widgeturi. Dacă faci așa, faci niște valuri stânga-dreapta care nu fac nimic. Dacă tragi de aici jos, ai sunetul. Aici e reglajul volumului pentru infotainment care nu e pe volan. În rest, n-ai rotiță, n-ai nimic. Și luminozitatea pe auto. Deci poți să ai luminozitate pe auto. Dacă vrei să oprești ecranul, screen off. Când îl apeși, te duce iar la widgeturi. Apoi, home. Și avem și butonul ăsta de home. Deci dacă te duci, nu știu, spre exemplu, în meniu de Bluetooth, te duci la home, te întoarce. Media, nimănui nu-i pasă. Toate aplicațiile Apple CarPlay, QD-Link, de astea de-a lor, radio, albume, User Manual, System Settings, setările așa, Bluetooth, Sound, avem 2 boxe, avem egalizator și evident stânga-dreapta. Setări generale, System Reset și așa mai departe. Apoi te duci la telefon și nu te bagă în Apple CarPlay, deci mașina să te bage în Apple CarPlay și după aia te bagă în te duci acasă. Follow me home, auto door lock, auto door unlock, whatever, flashing și honking, ca să când o închizi. Ia să dăm flashing și honking. Ce e interesant de spus, dacă tu o încui și ai o ușă, ai, să zicem, o ușă din spate deschisă, tu încui, mașina se încuie toată, dar nu honcăne, nu claxonează. Dacă nu claxonează, ai o ușă deschisă, mare atenție. De asta e utilă chestia asta. Ea se încuie, celelalte uși se încuie, însă nu claxonează, înseamnă că ai o ușă deschisă. Unlock button, all doors sau driver, the door. Boxele, cele două, își fac treaba cât de cât, dar nu sunt... Adică nu e cel mai bun sistem audio, dar îți faci treaba cu el. Poți să asculti ceva și cu bas și fără bas, e cât de cât decent. Pentru 2 boxe e ok. Apple CarPlay, Android Auto, cu fir, răspunde foarte bine, surprinzător de bine. Sunt multe sisteme de infotainment, vezi Volkswagen Golf 8 care nu răspund așa pe Apple CarPlay. Aici ai scurtătura pe car, nu scrie Maxus, scrie car, pentru că e universală treaba și ei doar schimbă sigla, știi? Sunt curios la MG dacă scrie MG sau tot car, că e un sistem făcut tot de ei. În rest, răspunde bine și pe hartă, răspunde bine și pe calendar, răspunde bine pe absolut orice, inclusiv Google Maps, muzică, YouTube Music, tot răspunde foarte bine. Și merge și comanda vocală. Hey Siri, tell me a joke. This guy told me he was Harry Potter's godfather. I thought he was joking, but he said he was serious. Bun, hai să începem cu partea de test drive. Și primul lucru pe care l-am observat e lipsa oglinzii. Și cât de
mult ne bazăm noi pe oglinda centrală atunci când conducem. Nu știu de voi, dar eu mă uit foarte mult în oglinda centrală. Mă uit pac și după aia când văd că n-am, mi se restartează Windows-ul, efectiv intru în stare de șoc. E un pic ciudată chestia asta. Dar na, spuneți-mi voi cât de mult folosiți oglinda centrală și dacă lucrați pe o astfel de mașină sau mergeți cu o astfel de mașină care nu are oglindă centrală sau o are, dar e inutilă, spuneți-mi dacă vi s-a stricat obiceiul de a conduce și de a verifica oglinda centrală atunci când mergeți cu o mașină normală. Eu sper să nu mi se strice obiceiul cât timp merg cu mașina asta și să revin la obiceiul cu oglinda centrală. Bun, hai să vedem dacă se aude sunetul ăla de mașină electrică, ea, cu spatele. Apropo, o să încercăm și o chestie interesantă, sunt curios. Mașina are același raport de transmisie și pe față și pe spate. Sunt curios dacă e limitată viteza maximă cu spatele la chestia asta. Fiind o dubiță, nu știu dacă au pus limitator de viteză pe spate. Ia, hai să vedeți, să auziți sunetul. Până la 20 la oră e sunetul ăsta, ia. Pentru pietoni, gata. E foarte ciudat să mă uit în oglinda asta și să nu văd absolut nimic, mai ales că îmi place să mă uit în spate. Și mai e o chestie, ok, geamul mare, parbrizul mare, geamul ăla mare, oglinzile mari, vizibilitatea bună. Dar dacă ești într-o intersecție și vrei să faci stânga, tu nu prea vezi dacă vine cineva, pentru că trebuie să te duci foarte mult cu mașina în față și îți este vizibilitatea blocată de stâlpul ăla. Adică, ok, te bagi, vezi că nu vine, dar dacă tu vrei să te uiți mai încoace așa, trebuie să faci fizic cu fața, cu capul în direcția asta. Interesant. Dar în rest, vizibilitatea foarte ok, n-am avut probleme din punctul ăsta de vedere. Ia stai să las scaunul mai în față. Îi dau scaunul mai în față. Bun. Acum suntem pe Eco, da? De fapt, știți ce? Hai. Cu toate că o să stric consumul, hai să-i dăm un 0-100 să vedem cât de rapidă e mașina. Mașina chiar rapidă, 0 km/h, ne-am oprit, da? Nu are auto-hold, atenție! Orice mod de a opri mașina asta este cu frâna de mână, da? Nu avem auto-hold, asta e să... Bun, și acum hai să-i dăm 0-100, să vedem cât de rapidă e mașina. Pornim și farurile ca să se vadă mai bine ceasurile de bord. 3, 2, 1... Ui! Olele! Ce rapid a fost. Deci până la 80 mănâncă pământul chestia asta. Până la... Sunt curios cât mi-a crescut consumul. Ia, de la 14 la 14,9. Hai să-l scădem. Băi, ești nebun, ce reprize are. Ia. Deci până la 80 chestia asta bate multe mașini termice. Clar. Nu mai vorbesc de 20-60. Ia, uite, 20-60, jumătate de pedală. 3, 2, 1. 60, gata, cu jumătate de pedală. Ne întoarcem la oile noastre. Acum suntem pe Regen High. Deci regenerarea e foarte puternică. Apropo, e greu să-ți dai seama de cât regenerezi. Uite, acum îi dau 60, scot piciorul de pe... AVG consumption, de ce trebuie să fie instant? Minus 50. Dar abia acum s-a resetat consumul, pentru că consumul instant e mai mult un consum periodic. Odată la 7 secunde se resetează. Deci cam cu 50 de kW, ia de la 80 la oră. Dacă îi dau de la 80 la oră, regenerează cu mai mult. Și acum am. Și acolo mi-arată cât regenerează. Minus 42. Dar nu e că odată la 7 secunde ia valoarea pe care o citește și nu e ok. Deci 50, hai să zicem 50. Dacă regenerează cu 50 e maximul practic, pentru că atâta e. Atâta duce mașina. Că nu poate să regenereze cu mai mult decât dă. Și acum, hai să vedem. Avem 3 trepte de regenerare, da? Deci, hai să trecem prin ele. Asta e high. Ui! Și acum dăm pe regen, da? Asta e mediu. Ia. 3 de 1. Ui! Se simte diferența. De la 2 liniuțe mi-a scăzut la una în regen acolo. Și acum sunt curios dacă pe low face coasting sau totul ce regenerează. Să vedem. 60.
Regenerează puțin. Deci nu ai coasting la asta. Ia, dacă o treci pe neutru, altceva. Deci ai coasting. Singurul mod prin care poți să o treci pe coasting, poți să schimbi regenerarea pe high. Da? Ok, și atunci când o treci în drive, ce tare! Ce tare! Poți să controlezi regenerarea, să faci așa: drive, neutru, drive, neutru. Ce tare! Nu te lasă să treci în neutru. Dar se aprinde camera. Ia, și dacă tu ai piciorul călcat, pe accelerație, da? Ești pe neutru, mașina face coasting, o pui în drive. Ce tare! Să nu faceți farsa asta cu cineva care e pe neutru și are piciorul pe... Da, ce chestie, că nu trebuie să o treci pe... Adică te lasă să o treci pe... Ce stai, mă? Te lasă să treci în drive? Fără frână? Din mers? Bun, neutru. Da? Cu piciorul pe accelerație. Da! Da! Deci fiți atenți aici. Așa ceva n-am mai văzut niciodată. Ești pe neutru? Ești pe neutru, da? Și ia să vedem. Ești în marș arier acum, s-a aprins camera. Da, efectiv te lasă fără pedală. Efectiv te lasă fără pedală. Deci dacă eu acum accelerez, da? Accelerez și eu trec în reverse. În reverse nu te lasă. Ok. Dar în drive? Da, în drive te lasă. În drive poți să faci chestia asta. În reverse nu. Deci e fail safe pe chestia asta. Foarte tare. Foarte tare. Păi da, fix așa o să fac de acum. Așa o să fac cu regenerarea. Ce tare. Ce-mi plac mașinile astea ciudate. Acum, hai să o trecem în drive. Să o trecem pe eco. Pe eco, evident, răspunsul la pedală este un pic amorțit așa. Ia. Da. Dar uite, dacă te înfigi în pedală, tot se duce. Tot se duce, să știi. Și acum hai să vedem regenerarea, da? Suntem pe regen high. Mediu și low. Da, nu există diferențe de regenerare. Evident, când e bateria foarte încărcată, nu va regenera atât de tare, pentru că, la fel cum nu poate să încarce cu viteză mare atunci când e procentajul la baterie mult, la fel nu poate să încarce din regenerare cu asemenea putere, ca să nu cumva să strice bateria și durata sa de viață. Și mai e o chestie. Atunci când tu stai fără contact sau cu accesorii pe Apple CarPlay, pe sistemul de infotainment, da? Pe Apple CarPlay, whatever, îți spune că ai stat nu știu câte minute, ai stat 10 minute cu ecranul pornit. Atenție, se descarcă bateria. De fapt, asta scrie la alte mașini. Atenție, se descarcă la bateria. Nu! Asta spune nu că se descarcă bateria, spune că poate dăuna sănătății bateriei de 12 volți. Ceea ce e un warning pe care nu l-am primit la alte mașini. Foarte interesantă și chestia asta. Suntem pe low. De fapt, știi ce? Hai să anulăm cu totul. Bă, ce tare e chestia asta. Hai să anulăm cu totul regenerarea din calcul. Da? De fapt, hai o lăsăm pe low prima dată. Când accelerăm mai tare, evident regenerăm mai mult și intrăm cu frâna. Mașina asta se conduce foarte mult ca o mașină normală, în sensul că între regenerare și frâna fizică nu prea există trepte. Sunt curios dacă pedala de frână acționează doar frâna fizică. Deși nu cred, pentru că atunci când apeși mai tare, ea regenerează. Ba nu, fii atent aici. Așa, și acum apăs mai tare, ba da, regenerează. O scurtă perioadă de timp regenerează mai mult. Dar sunt curios dacă asta ține doar de decelerarea naturală a mașinii și atunci se amplifică regenerarea, sau dacă nu e efectiv, regenerarea nu e conectată la frânele mașini, să nu fie frână electronică, să fie totul mecanic, să fie ca la o mașină normală. Eu asta cred că e. Ia, hai să trecem pe regen high. Și acum 3 și nu se duce în 4. E de investigat. Dar cred totuși, deci nu există absolut nicio treaptă, nimic care să-mi indice mie că eu aș regenera și n-aș frâna cu frânele fizice. Nimic. Dar hai să luăm, așa îți dai seama, simplu. Scoți din calcul regenerarea, da, regenerarea, pentru că o scoți din viteză practic, o pui pe neutru, mașina face coasting și hai să vedem. Și mașina nu regenerează deloc.
Acum vine întrebarea, nu regenerează pentru că e scoasă din viteză sau nu regenerează pentru că nu e conectată frâna? Eu acum sunt în blană, da? În blană. Salut, Cuțu! Sunt în blană, da? Și acum mai dau blană. Wow, pun în drive. Și sta pe eco. Bravo. Bă, hai să vedem și cum stă pe curbe. Volanul trebuia să fie... Nu, e perfect ca și grosime. Trebuia să aibă decupaje ceva mai mari și trebuia să fie, să zicem, și reglabil pe adâncime. Da, e mașină utilitară, nu prea contează așa de mult adâncimea. Ce îmi place este că volanul este pus ca la o mașină normală, nu e pus ca la o mașină utilitară să conduci așa. Nu-mi plac mașinile pe care le conduci așa. Asta e bine pusă. Nu e cea mai rapidă direcție, nu e cea mai cu feeling. Culmea, ai un pic de feeling acolo. Da, ai un pic de feeling înainte să încarci mașina pe viraj. De amortizat amortizează, da, hai să zicem decent. Se vede că e făcută ca să țopăie mai puțin când e încărcată. Tonk, toink. Simți, n-ai cum să nu simți, mai ales când ai mai puntea și cu arcul lamelare pe spate, dar e decent, adică nu te zguduie, nu face cu tine, știi? Efectiv e delicată cu tine. Pe denivelări scurte, într-adevăr, simți mai multe vibrații, dar așa pe speed bump-uri nu simți cine știe ce vibrații în volan. Acum, cu regenerarea pe low, hai să vedem un pic pe curbe. Evident, bateria e sub podea, centrul de greutate scăzut. Subirează un pic cauciucurile astea, dar e de la faptul că sunt subțiri și chinezești. Probabil că mașina ar duce mai mult, dar uite, de aia stă. Uite. Bă, să știi că subvirează, dar târziu. Adică nu dă semne că, vezi, Doamne, ar pierde controlul. Nu, e destul de echilibrată. Destul de echilibrată, destul de plăcută pe viraje. Destul de interesant așa jucăria. Chiar destul de interesantă. Am mai mers cu ea pe curbe, adică nu e prima dată. Și tot am rămas așa puțin surprins. Ia. Da. Nu-mi dă niciun semn cum că mașina ar fi instabilă. Ba chiar deloc. Ba chiar deloc. Ei, în schimb, știu că am zis că frâna e constantă și consistentă, dar e o problemă cu frâna. Trebuie să apeși un pic mai tare dacă ai nevoie să frânezi mai tare. Nu neapărat frânare de urgență, pentru că frânarea de urgență e atunci când te izbește pedala de frână. Și n-aș vrea să fac asta chiar acum, pentru că la aproape 1 kilometru în spatele meu e o mașină. Dar, uite și turația. Avem 5000 de ture. Ia să vedem turația în timp real, că asta e foarte mișto. Turația 4000, 3900, 4000. Hai să luăm curba asta să mai vedem o dată. Da, subvirează, dar subvirează progresiv și subvirează așa ca o bicicletă, nu știu cum să spun, lin, așa. Bun, ce am zis că fac? Frânare de urgență, da? Hai să vedem, 80. N-am nimic în spate, frânare de urgență. Da, la urgență frânează bine. În schimb, dacă mergi normal, s-a oprit pe o distanță foarte scurtă, chiar dacă frânele s-au chinuit puțin. Deci, la o frânare normală tu apeși pe frână și trebuie să apeși un pic mai tare dacă vrei să te oprești mai brusc, așa, adică trebuie să te bagi un pic în pedală. Destul de natural, doar că efortul trebuie să fie un picuț mai mare pe pedală. Adică dacă vrei să te oprești normal, apeși normal, nicio problemă, doar atunci când vrei mai tare. Drăguț Maxusul ăsta. Ia uite și eu mersei cu asta. Sper că nu e nicio problemă că mersei cu parasolarul. Și acum ultimul test, înainte să ne luăm la revedere, e dacă mașina e limitată în marș arier. Nu e. Ba da, e la 35 la oră limitată. Gata. Holy crap. Și fii atent. Turometrul mi arăta minus 2300 de ture. Bă, ești nebun. Deci a 35 la oră e 2300. Da, minim. Foarte tare. 2300 de ture pe minus. Gata. Am mers în blană. E limitată electronic cu spatele. Du-te, vere. Și motorul îți arată minus. Turometru cu minus. Unde ați mai văzut, bă, turometru cu minus? Curios dacă era turometru analog, dacă ți arăta și minus.
Foarte tare mașinuța. Chiar aici se încheie episodul nostru de astăzi cu Maxulețu de la Psych Motors și mulțumim Bații. Și nu uitați, ne auzim în comentarii sau pe grupul de Telegram, link în descriere, giveaway-ul la 100.000 de abonați. Abonați-vă, dăm o mașină cadou. Ăsta este Maxusul, m-am întors din concediu, suntem din nou la muncă. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Mașini cu Luci Popa se încheie.